fața bisericii Sfânta Marta trece cortegiul. Dansator cu măști! Uite și Mimi! Vai, ce caragioși sunt! Jongleri, stegarii Breslelor! Se spune că și aici, la Nuremberg, Breslele organizează cel mai frumos carnaval din toată Germania. Da, și la sfârșit trupa lui Hans Sachs o să dea un spectacol! Uite, acum vin muzicanții! Jocuri de carnaval de Hans Sachs. Elisabeta, mai mult e idee și pe tine să venim în mulțimea asta. O să ne coste și o groază de bani. Simplicius, iubitule, să stăm în Nürnberg și să nu vedem carnavalul. Hai mai în față, hai că trec muzicanții. Hai. Știi că îmi pare mie sau tu ai îmbrăcat o rochie care... O, iubitul meu soț, dar n-ai dorit chiar tu să fiu frumoasă, să mă poată admira lumea? Eu? Când? Așa-mi trebuie. Acum măcar să știu cine joacă. Cumatră, vrei să ne spui și nouă ce se joacă astăzi? Dacă nici asta nu știi. Bătrân, maică, bătrân? Ce spune, sufletelule, ce spune? Hai, lasă că nu ești bun de nimic. Dacă mă luam după tine, nici copii n-aveam astăzi. Am să-l întreb pe tânărul ăsta frumos și elegant. Domnule marchis, Doamnă contesă, vrei să-mi spui ce spectacol urmează? desigur. Doamnă contesă, pentru dumneavoastră și numai pentru dumneavoastră, Hans Sachs ne oferă un minunat spectacol. Domnule, ce faci? E nevastă mea. Pongratz, numele meu este Pongratz. Ai văzut? O pupă în fața bărbatului. Nu am văzut. Noi nu ne dădeam în stabă în fața bărbatului. Doamnă, dați-mi voie, nu trebuie să-i uităm pe cei maturi. Domnule capelan și dumneata, tinere Pongra, sau cum ai spus că te cheamă, lăsați-vă de ciupite soția mea la dracu. Soția dumitale? Da. Soția dumitale, perfect. Întotdeauna am apreciat bunul altora. Ascunde biletul frumoasă și vină la mine chiar mâine la 10, te aștept, da? Dar mi se pare că sosește însuși Hans Sachs. Sachs? Uite-l, îl vezi, contesă? Vino în brațele mele să te ridici deasupra mulțimii. Așa. Omule, dă-mi pace. Ce, vrei să ne rostogolim unul peste altul aici? Asta vrei? Se poate? Aha. Mă simt. E bine așa? Se vede perfect de aici. Iată, fraților, cum trebuie să jucăm. Simplu și firesc. Îți strângi iubita cu toată puterea. Foarte bine, tinere prieten. Ai brațe tari și puternice, păstrează. Iar dumneata, frumoasa mea doamnă, cum te numești? Elisabeta. Iar dumneata, frumosul meu domn? Pongratz. Domnul Pongratz, o clipă. Lasă-o puțin de Iar dumneata, venerabile domn, ești soțul, nu-i așa? Da, eu sunt soțul Simplicius. Simplicius! Ai auzit, Herman Vrăjină? Dar tu, Marto, dar voi, dragii mei, iată ce înseamnă un nume bine ales. Nu vă sfiiți a le folosi, după cum nici și eu nu mă voi da îndărât să fac din ele personajele mele. E adevărat, maestre Zinghere Sachs, că au trimis pop să vadă și să ne oprească spectacolul? Da! Însuși călugărul Ulrich va veni aici să ne vadă? Ți-e teamă de Ulrich, fetițo? De ce nu-l întrebi pe capelanul de alături? El trebuie să știe ceva. Ai dreptate, Hansi. Domnule capelan, după ce îi numeri toate mătănile și înainte de a-i da Sfânta Împărtășanie acestei minunate femei, vrei să spui dacă fratele Ulrich își va face simțită prezența? Mătănile? Da, și împărtășania, da. Care mătănile? Care împărtășanie spune? Da, am înțeles, sigur. Vine,
Da, vrea să asiste cum se încalcă nou decret al Consiliului. Atunci, bunii mei frați, hai, dați fuga, dați fuga, dați fuga. Ulrich cel curios nu trebuie să aștepte. Hai, hai. Vine acum. Gata, copii, gata. Scena este montată, iar mulțimea s-a strâns și așteaptă spectacolul nostru. Cât despre Ulrich, e bine, de ce să nu vadă și el? Când și când am mai avut noi de-a face cu dogmele sale. Așa, acum să anunțăm titlul poveștii. Apropiați-vă, apropiați-vă. Povestea e veche de când moșu, sunt eu, ești tu, e celălalt. Deci titlul piesei e Cocoșul și negustorul ambulant. Precum vedeți, alerg în goană stăpânului să-i duc o cană din vinul cel mai bun. Dar unde să fie hanul? Hei! Cine răspunde? Acolo! Să mă grăbesc cât pot spre casă. Când am plecat, puneau de masă. Dar uite hanul meu, cornul de aur. Bun sau rău, alerg la el. Dar ce vă doare? Cred că se iscă în căierare. Un negustor, un ambulant, își ceartă soața. Amuzant! Nu trebuie nici cum să-mi scape. Să trag o leacă mai aproape. Coșul! Saltă-l, nevastă, și la drum. Nici gând! Vei cuteza cum să duc eu coșul greu cum este? Destul cu astfel de poveste. Ai stat la joc cu toți golanii o noapte întreagă, pierzând bani agonisiți cu trudă grea. Măcar dacă te ocupa cum te ocupi de cărți, de zaruri și de negoți. N-am putea maruri atât de grele, dar așa... Ei, mult îți merge, Melița. Dar te-ai gândit și tu că joc, sperând că voi avea noroc? Azi noapte am pierdut 5 franci. Atâta tot. Să-ți dau chitanți și apoi. De ce atât necaz să-ți faci acum? Tocmai azi. Ia coșul deci, precum ți-am spus. Căci uite, soarele e sus. Să aștepți tu mult și bine, nu duc eu coșul pentru tine. Când mă gândesc ce se putea cu banii ăștia cumpăra. Tot ce lipsește în coș aici, rachiu și turtă dulce și cordoane, ce fundulițe de prins în păr pentru fetițe. Și apoi, la primul târg din cale de le vindeam, câte parale. Dragă nevastă, nu lungi. Promit că nu mai joc, să știi. Mai bine, coșul ia-l și hai, s-o întindem. Nu-ți mai face bai, că lumea în jur s-a strâns purcoi să vadă cearta dintre noi. Spus că nu, neisprăvitule. Poți tu măcar atât să-ți spui cinstit de câte ori n-ai juruit? Cuvântul tău atâta ține până întâlnești un alt ca tine și jurământul tău s-a dus pe apa sâmbetei în sus. Să joci ca cizma, mai dihai. Deși replicuri habar n-ai, doar de pierdut-o știi oricine, nu-i unul mai cumoț ca tine. De aceea am hotărât. De acum nu eu voi duce coșul, tu. Și mie tot una vrei orba, eu jos în stradă îl voi lăsa. Iubito dragă, hai la drum. Ia coșul. O să vezi de acum. Îți jur, conduce trai bogat și fericit. Nu s-a întâmplat de când suntem pe acest pământ. Cu tine doar fum și vânt.
N-am câștigat de ani și ani nici fericire și nici bani. Ne chinuim la drumul mare cu coșul ăsta în spinare. Trecem prin ape, prin noroaie, prin vifore și prin văpaie, prin târguri. Doar vom izbuti să mai scăpăm de datorii. Și toate pentru joc și atât. Na, rămâne cum am hotărât. Nu mai duc coșul în spinare. Ființe legătoare, că nu avem, o știu eu bine, dar nu da vina doar pe mine. Ai dat și tu un ajutor. Te-am ajutat eu? Simt că mor, minciuna asta e prea crasă. Ți-am fost cinstită, credincioasă. Așa e prea adevărat. Dar tu, mergând din sat în sat, ascuns legată de curea o mică sticlă și din ea o duci din când în când la gâtul ca să nuți atât. Căci dacă lereșe cum ești, să car un coș te împotrivești, îți merge gura ca naucă, iar gâtul bietul se usucă. Tu trebuie de vreo 3 ori să torni rachiuri și licor decât aș fi putut eu bea un an întreg, ba și ceva. Oh, sărat de mine, du-mi să iei atâția bani câți poți să bei. La hanuri, când oprim un ceas pentru o leacă de popas și ceri și un chil de vin, tu 2 ceri. Să nu vorbim ce înfulești tu la băutură. Se bat calici toți la gură. Apoi, când te-ai pornit toată, să te oprească ci să poată. Sparg eu ulciorul, nu zic nu, dar vedele nu le spargi tu. Deschid, ajunge când vorbim. Sus coșul, ne cărăbărim. Argumentele matale nu valorează 3 parale. Și n-ai să mă convingi, firește, nici dacă în triluri păsărește încerca să-mi turui capul, nici dacă zbeiuești ca țapul. Iei coșul sau rămâne în drum. Cum vrei. Spre Forchheim plec acum. Sus coșul, vorba s-a sfârșit. A câștigat nevasta. Bun. Dar trebuie să fiu nebun să stau aici o vreme în care ceilalți înfulecă mâncare. E cazul, deci, să mă grăbesc dacă nu vreau să flămânzesc. Pe unde a fi rămas al nostru Hans? Stăm de un ceas la masă așteptându-l și nici el, nici vinul. Unde o fi? Noi cel puțin mâncăm bine, dar ce cu el? De ce nu vine? De s-a oprit la vreo tarabă cu lupte de cocoș, n-ai treabă. La vin zadarnic năzuiești. Sunt curioasă ce povești o să îndruge dumnealui, căci vinul acum e al dracului. Nu-l cumpără un fitecine. Iată-l în sfârșit că vine călcând cu pași mărunți puțini, cum merg doar bivolii bătrânii. Binecuvânte vinul, domnul. Grăbește-te că te prinde somnul. După moarte fii bun să fii trimis. Așa oricum am ști că n-ar sosi curând. Dar azi noi 2 la masă stând, cât am prânzit un ceas de plin, n-am pus în gură un strop de vin. Stăpâne, nu fi supărat. Aș fi venit neapărat. Dar când ajung la Han, colea, se petrecea o dandanadă, un fel de luptă sau de harță și n-am rămas și eu de față. Un negustor la cărți lăsase mai tot câștigul ce adunase. Atunci nevasta în răzbunare i-a declarat cu voce tare că nu îi va duce coșul în veci, că asta îl privește. Deci se încise ceata. Negustorul a luat întâi cu binișorul, cercând să o convingă, doar se înhamă iarăși la povară. Dar ea nu care coșul! Nu! Și cum pierduse cumpătul, uitând rușine ascultare, aruncă tot într-un mare. Încearcă să pornim toată bătaie. Nu ne ajung, sta plată să vadă bine. În sfârșit, 2-3 de acolo ne-am gândit să-i despărțim. Și am făcut-o. Atunci muierea a tulit-o, iar negustorul pe trotuar porni să-și strângă marfa. Dar
Asta e tot. Pe legea mea s-a întâmplat aidoma. În locul lui, dacă eram și oricât la zarul de pierdeam, n-aș fi dus coșul să înțelege. Femeile, duc mata, e lege, mănâncă fără să crâgnească. Nu-i datorie muierească să facă totul noapte-zi, așa stă scris cât vom trăi. Bărbate, trebuie acum, părerea mea și eu să o spun. Bărbatul despre care el pretinde că e așa Michel, pierzându-și banii toți la joc, nu o să fie niciun foc, ba chiar socot că e drept foarte să-și ducă singur mai departe ca la balecul lui. Ba este, ca un măgar precum și este. Femeile nu se mai breze, doar rochii noi știu să viseze cu ele, să se fasolească. Măcar de-a ști să folosească cum trebuie, dar dacă odată a fost cu una îmbrăcată, ori alta nouă și o vând la haine vechi de curând. Deci situația e clară. Coșul numai muiere al cară. Sunt și femei care într-ascuns fură din marfă îndeajuns să-și facă bani de buzunar. Cum nu sunt de-alea, așadar nu ți l-aș duce niciodată. Nu face tu pe sfânta fată, nici grijă n-ai. De-ar fi să fie să fac și eu negustorie și să ne câștigăm talanțe din sat în sat ca ambulanții, doar tu ai fi aceea care ai duce coșul în spinare. Țărâra de bogată eu nu l-aș fi cărat vreodată. Nu mai clinti cu un fir de păr. Dacă ți-aș cere într-adevăr. Nici gând. Oricât ai insista și de sălbatec te-ai purta, dacă ai fi pierdut la joc, casteiul rămâneam pe loc. Dar dacă eu ți-aș da porunci, ai sta împotrivă și atunci? Să vrei a fi cât de căpos, eu fruntea mea n-o las în jos. Și coșul nu ți-l duc, s-o știi. Așteaptă-ți voi cărăbăni doi pumni în cap și imediat cine-i stăpânul? Vrei să lovești? Încearcă! Nebunule, cutezi să dai dintr-un nimic săr la bătaie? Să-ți eu gura rea botaie ca să te învăzeați înainte prin vorbe să mă scoți de minte. Așa! Să mâncați pricina! Nu-i vina mea! Tu ești de vină! Doamne, să te tot miri, să zici că-s glume. De câte se petrec pe lume. Oameni de vază, firoscoși, se bat, se ceartă pentru un coș care nici ăla nu-i al lor, ci este al unui negustor. N-am să mai povestesc nimic și am să tac. Ce mai chitic? Heinz! Heinz! Nu vrei să-mi spui cumva de ce s-au păruit așa stăpânii noștri? Ce-au pățit? Ce vânt amarnic i-am vrăjbit? De 7 ani aici slujesc, dar n-am văzut. Nu mi-amintesc să-și spun o vorbă rea măcar. Și acum, dintr-o dată, dar încep înverșunat să-și care cu pumni și palme în spinare. Îmi spui și mie cum a fost. Hai! O treabă aiurea, fără rost. Să vezi, după vin. Așa, în drum e ceartă mare, flăc, un negustor pierduse în joc toți banii, iar muierea, foc, îi se făcuse chipul roșu strigând că nu-i mai duce coșul ăla. Cum asistasem la drăcii, le-am spus stăpânilor să știe și ei ce-a fost. Atunci stăpâna a zis că omul poartă vina, pe când stăpânul opina. Opina? Nu, opina. Păi da, că numai el dreptate avea. Că e firesc nevasta lui să ducă greul coșului. Și dintr-o vorbă vâlvătaie. Insultă, iar și iar, bătaie. Din amândouă părți venea. Și pentru ce? Că nu-i privea. Ascultă atunci al meu cuvânt. Ascult. Bucătăreasă, așa cum sunt. Avea dreptate ea, precis. Adică? N-aș accepta-o nici în vis. Ce? Să-i cari eu coșul? Da. Ai vrea tu. Adică? Ca el să toce banii, nu? Păi negustorul eu de aș fi, l-ai duce fără a cricni?
Eu, mă? Păi te-aș face vânătaie. Pe mine? Păi? Să la bătaie? Păi? Tu dai mine? Da. Îndrăznește. Ce așa? Te bag sub bancă când zici pește, iar eu deasupra ta aș sta și o coaptă aș mânca. Uite așa! Ascultă, boaită, păi nu-ți pare că ți-ai la nasul la purtare? Păi mă contrazici? Ia seama bine, mături pe jos cu 3 ca tine dacă vorbești nerușine. Ce spui? Ce spui? Te culc în 3 mișcări. Pe mine? Și cum vei stanța, Ren, așa? Mă și pe tine cu ceva. Ia taci odată când îți spun, îți moi eu oasele acum și ți le fac într-o clipită să vezi din ele ca prin sită. Te învăț cu pumnul gură mare. Să duci tu însuți în spinare. Ba, tu așa ți-e hărăzit. O faci în mod obișnuit? Eu? Da, spune cui vrei și orice cui. Al tău e rostul coșului. Îți dau eu coș, mă, frigelinte. O viață întreagă să-l ții minte. Priviți și voi ce vâlvă poate scorni un coș de păi. Aoleu, să-mi ies din pepen, ce rușine, cu lingura să dea în mine. Deșteptul zici o vorbă dreaptă, la alții nu se bagă în ceartă. Deci ca să nu dați de păcat, Hansax vă dă același sfat. Hansax vă dă același sfat. Erai tu să fii de nepricopsit. Nu mi-ai răspuns la întrebare, negustorule. Vă sluși nevasta. Ce? Ți-am spus eu să lași băutura. Cât o să te lași tu de joc, nepricopsitule? Au plecat și nu mi-au răspuns. Oameni buni, poate îmi spuneți voi unde e Hansax? Mă cauți, Ulrich. Var mândru de tine, maestere. Meister Zingere, Zax, Ulrich. Meister Zinger. Numai când vin la noi la Breastă să-ți faci botine, sunt Meister. Acum, aici, pe scenă, sunt Meister Zinger. N-ai învățat încă? Credeam că între prieteni merge și astfel. Între prieteni, sigur, neapărat. Dar unde sunt? Cine cu cine? Hei! Herman Scrumbie, gata! Aproape, Hansi, aproape gata! Adevărat! Prietenii mei îmi spun Hanzi. Ia spune-mi, ce rosturi te mână încoace? Să văd ce-ai mai scris în ultima vreme. Nu te cred, nu te cred. De câte ori vii, ai o misiune precisă. Te-ai pregătit 30 de ani să înțelegi și să propovăduiești înțelepciunea și dreptatea lui Luther. Acum ce mai vrei? Mai prigonit destul în anii ăia. Să nu uităm ce spune Sfânta Scriptură și ce ne învață cele 10 porunci. Exact. Să le propovăduim mulțimii. Meister Zingere, Zax! Meister Zingere, Zax! Care-i necazul, studentule? Păi, într-o poiată atât de mare ca asta, din toată mulțimea adunată la piesele tale, să nu găsesc și eu măcar o singură gâsculiță și o jumulească. Să mă aleg și eu cu ceva. Insistă, studentule, insistă. Nu-ți pierde răbdarea. Până la urmă, tot îți pică ceva în mână. Hei, Herman Scrumbie, ești gata? Aproape, Hansi, aproape! Da, Marta! Și eu, Hansi, sunt gata! Da, voi, tocmeală, plătică, hai, mai aveți mult? Așteptăm doar semnalul de intrare în scenă și suntem gata! Uite! Foarte bine, copii, foarte bine. Mulțimea așteaptă să vadă comedia. Așa e, oameni buni! Sunteți nerăbdători să vedeți piesa, nu? Da! Bine, îndată, copii. Ai auzit, Ulrich? Mulțimea a venit să-l vadă pe Hans Sachs. Pot oare să-i las să aștepte? Vezi bine că nu. Și dacă tot vorbești de Sfânta Scriptură și Decalog, ascultă atunci ce urmează. Mă sperii, Hans Sachs. Ce urmează? O să-ți placă și ție, călugăre. Cel puțin așa sper.
Și acum, oameni buni, e timpul să începem! Cât despre tine, prietene Ulrich, fiindcă tot am vorbit de Sfânta Scriptură și Decalog, îi se mai spune, ciulește-ți bine urechile, îi se mai spune porunca a 8-a. Hai să intre actorii! Hai, Simplicius, ți-a venit și ție rândul, căci... E dulce viața sau e acră, mereu avem câte un stăpân. Urmează deci codoașa soacră și negustorul cel bătrân. Și negustorul cel bătrân. Pe drum spre Frankfurt către târg m-am pregătit în zor și în sârg, notându-mi tot ce-i de făcut. Făină 20, negoțul, când ești priceput, oricât ar fi de mărunțel, poți câștiga un ban cu el când știi să-l faci. Deși știu bine, un alt mai priceput ca mine nu este în negustorii. Sunt vai, burduf de datorii. În fapt, nu este chiar așa. Dator nu-s eu, e soața mea. Cumpără vrute și nevrute. În schimb, e plină de virtute și mă îngrijește cu temei, căci ce al ei este al ei. Apoi, la voia lui nu lasă nimic, nici soacră mea. E în casă, dar mai cu zel pe soață o ține din scurt, departe de rușine, așa cum este datul firii pe calea cinstei și a iubirii. Iubite soț! Drag ginere, pleci chiar acum? Din suflet îți urez drum bun. De tot ce este al meu, aș vrea să te îngrijești în lipsa mea. Da. Și în schimb, de-o merge totul strună, îți voi aduce câte lună și tot ce vrei. Deci, soacră, vezi soția, ce-o încredințez pe calea bună să mi-o ții și Dumnezeu vă va păzi. Dragii, te îngrija. În timp ce tu plecat vei sta, vom rândui cum se cuvine avutul tău, păzindu-l bine ca întotdeauna și acum. Deci, du-te liniștit la drum. Privește-l, mamă, cât de șui! Arată strâns în haina lui, atât de veche și uzată. Privește-l, mamă! Ia-l privește din spate cum șontecăiește. Cât despre mine ce să-ți spui? Nimic nu-i place dumnealui. Că rochia e prea albastră, că prea mult timp pierd la fereastră. Mamă, înțelegi tu oare cum simt aici la piept, cum doare? Și cât de grea e suferința care-mi chinuie ființa și îmi plictitește ochii plânse. Ascult cântând pe dânsul, pe acel ce dorul lui și-l spune pe alăutei 4 strune, tot sufletul îmi se pârșolește și îl aștept și îmi lipsește, o, Doamne, câtă bucurie! Bătrânul ochii pe vecie să închidă în sfârșit odată. De el, văzându-mă scăpată, atunci și Pongraț, fără frică, cu mine ar sta în orice clipă. Fata mea, așa-i cum spui. De mult și eu însoț a voi sluțit la trup, la gând, capsând și tot asemenea bătrân. Atunci, mă crede cum vei vrea.
Mi-am fost ales pe cineva de dor să-mi aline firea și să-mi împart cu el iubirea. Când despre soț, alintam cu vorbe dulci, îl răspățam, silindu-mă la măgica cea mai sfântă din soții. Ascultă, Elisabeta, mamă, nu-mi lua cuvântul de pomană. Să faci cum am făcut și eu și o să vezi la rândul tău cum dragostea ți se împlinește. Și lumea nu mai clementește. Așa voi faceți, jur, mereu. Doar de-ar veni iubitul meu cât mai curând. Dorul, cum e? Îmi face inima tăciune să-l văz intrând, să-l văz la față, să știu ce-i fericirea în viață. Da, bine, atunci coboară-n beci. Da. Să scoți 2 carafe reci, da, în timp ce eu alerg în stradă, pândind ca nimeni să vadă. Și ușa din dos descuie. Îi fac un semn. A discret. Și suie. Semn de zăbavă, e drum mare, deci clipa pare numai bună a fi cu draga împreună. Un vis atât de minunat care din voi nu și-a visat de acum, dar ce-o fi să fie. Așa muiere-mi trebuie mie, să-mi dai iubirea domnii sale cu masă, haine și parale. Pancraț, fii binevenit, comoara mea, al meu iubit, de ce vii tu atât de rar? De ce sporește al meu calvar când soțul tău, o știi tu bine, trăiește încă? Pentru mine ce viață poate să mai fie? E bolnav, moartă-i va să vie. De câte ori n-am spus că moare și am tot sperat. Ți minte oare că fost atuse, fierbințeli sau sânge fost obrinteli? Zadarnic, totul îi priește. Un bici se spune cât pocnește nu se va rupe niciodată. Așa și el. Mai bine iacă decât un timp îndelungat să o ducem tot într-un oftat până îl vedem cu mâini pe piept. Socot că este mai deștept să soarbem clipa de iubire. Fetița mea! Nenorocire! Bărbatul ți la poartă afară! Unde să-l ducem? În cămară! Să saci destui, asculte printre. Eu plec la soț să-l las să intre! Dragul meu, te-ai și întors. Vai, ce chinuri! Mă simt stors, iar doare piatra blestemată. Fă-mi patul, rogu-te, îndată și pune o pătură mai groasă. Poate durerea mă mai lasă, să vezi o clipă doară. Pânșoal sapatul ți-l prepară, stai jos. Noi cât ai fost plecat, n-am stat o clipă. Am lucrat țarșafuri o duzină întreagă. Vrei să le vezi? Fetița dragă, dă fuga și un cearșaf adus să-l vadă soțul tău acum. Cum știu lucra cu spor și zel și chiar să-l învelim în el. Iar tu, fetița mea, grăbește, cu drag fă-i patul. Pregătește cearșaful, pături de mătase, căldura lor pătrunsă în oase, astâmpără durerea grea și poate o țipi, cumva. De tot, știu. Mai bine cum aș vrea să fiu. Casa este îngrijită, nevastă mea e cinstită, soacră-i bună, înțeleaptă, dă-le Domnul după faptă. Hai, stăpânul meu iubit, patul este pregătit, să mergem. Să mergem.
Vai de mine, câtă teamă să nu fac vreo gafă, mama. Încă mă mai trec fiori. Draga mea, de câte ori clipe așa n-au fost prin viață? Ai, fii femeie, fii steață și o să afli, n-avea frică, o ieșire la adică. Eu de fiecare dată am scăpat. Ascultă, fată, te învăț cu eu mai bine. Ia exemplu de la mine. Aud bine sau îmi pare? Soțul meu a stâmpărnare. Mi-a trecut. A fost părere, un vis rău. Cum n-am durere, m-am gândit, deoarece în grădină-i liniște, să-mi fac casa. Dragii mei, am lui Reinhard 3000 lei datorii și vrea acum, dar puteți să-mi spuneți cum? Deci eu zic că bine ar fi să dispar un timp daci. Faci cum vei voi, stăpâne. Poți pleca sau poți rămâne, vorba ta ne e poruncă. Noi ne vom vedea de muncă. Stam privind spre ei, deodată văd pe bătrân plecând și îndată mă strecurei din nou în casă. Mai adineauri fuse groasă, credeam că nu mai e scăpare și sunt intrat în hibă mare. Norocul meu că dumnealor m-au ajutat să mă strecor, apoi fugind pe scări în jos, ieși pe ușa de din dos, trăgând și ușa după mine, dar fără să o încui. Vezi bine, să mă reîntorc. O oră aș vrea să stau cu Elisabeta mea. Cu tine, Elisabeto, dragă. Ora, nu, o zi întreagă. Bătrânul e fricos, o știu. Se va întoarce mai târziu, când soarele e stins și noapte, să nu fie zărit. Dar bate. Fugi, Pongratz, s-a întors stăpânul. Cât timp la ușă stă bătrânul, ascute de bucătărie. Pune la cală șmecherie să tremure de spaimă. Lasă, am leacul să-l gonesc de acasă și să-l învăț atunci când pleacă, plecat să fie, nu în joacă. Stăpâne! Stăpâne, fugi! Neapărat! Cât este timp! Te-au căutat soldații să te prindă iar, în turnul pentru datorii să te închidă. Ce n-am spus? Că ești plecat, că te-ai fi dus la târg, da? Crezi că m-au crezut? Abia atunci când au văzut cu ochii lor se îndurară să plece. Dar se întorc spre seara. N-a vrut să aștepte un Michel. Dar câți ca Reinhard nu-s la fel? De unde, omule, să scoți atâți bănuți să dai la toți? Unde să fug, să stau ascuns? Într-un cotlon de nepătruns, că-și dori soldații iar să nu mă prindă. Porumbar! Porumbar! Fugi de ascunde, soț iubit! Acolo nu vei fi găsit! Oricât ar căuta, n-ai teamă! Tu du-te și-l închide, mamă! Portița, dacă e încuiată, nu o să-l mai caute odată soldații în răutatea lor! Hai, du-te! Du-te! Pongratz, poți să vii, ales iubita inimii, să nu ai teamă, nu și nu de soț. Suntem scăpați acum, nu trebuie să avem habar, l-am pus să doarmă în porumbar, deci vesel fii. El în noroi, iar noi în casă. Amândoi. Hai. Te duc puțin în curte afară și strigă tare, răspicat, să creadă el
că ești soldat trimis de Jude să-l aduci, să-l bagi în lanțuri și în butuci, iar eu din casă ți voi răspunde. Femeie! Spune-ne pe unde ți-e dus bărbatul! Spune-mi deci! E ordin să-l băgăm la beci! Zadarnic mă întreb, ostaș! Bărbatul meu nu-i în oraș și nu știu încotro s-a dus, dar toate astea ți le-am spus! Femeie! Noi am auzit că s-a întors și stă pitit și avem ca sfântă datorie să-l băgăm la pușcă! Văd că nu vreți să mă ascultați! Eu vă deschid să-l căutați în toată casa! Cum bag seamă, nu vom avea motiv de teamă. Iubito, te admir. Pe lume nu-i alta să te întreagă în glume. Ce porumbar, bărbatul tău sosește iar. A spus ceva, probabil, care i-a tras o bărlală mare și acum alargă spumegând. Tu, Pongreas, hai, șterge-o mai curând, sări în grădină prin fereastră, că ne deprinde albastră. Ce caută în casa mea, chiposul tânăr? Ce vroia? Nu mă înșelați, că-și l-am zărit cu ochii mei, cum a sărit de pe fereastră în grădină. Tânăr spui, o oală plină ne-a spart nemernicul cu lapte. Nu ne acuza de grele fapte, căci țapul nostru fuse zău, să nu mi-ajute Dumnezeu. Dar lasă că i-am dat eu una. Ține stoacă cu minciuna. Nu vine tu la Moș pe Groșii un sap cu pantaloni roșii. A fost bărbat. Iubită, drag, de când trecură al casei prag, soldații n-a mai fost niciun... Să taci, femeie, știu ce spun. Auzi cum vor să mă prostească? Un sap ce știe să vorbească m-ați dus cu vorbe întrăniți, dar până azi, acum, v-am prins. Tu, sacro, tu, codoașo, da! Cum această mișelie să-ți bănui tânăra soție, să o acuzi, să o bârfești, pe mine chiar să mă jignești? Și pentru ce? Ochii mei am văzut de ce am temei. Nu-i vorbă goală nici plicină. Prin geam sărita în grădină. Acum fug după el și dacă îl prind, femeie depravată, pe Dumnezeu jur să o știi, îl șterg din lumea celor vii. Tu dai când e însărcinată? Răbdare, calmă, ei. Povestea toată să o lămurim și aste gânduri le-om spulbera ca în alte rânduri. Codoașo! Ei că te-ai clipit sau te arunc pe scărdacii în joslor, cât sunt de multe. Ruga Domnul să-mi asculte. Iubite soț, ce am, sperie, ți-ți parcă mințile puzderia, abia te ții și ai paloare. Mă tem să nu fie turbare. Ajută-mă, ajută-mă să țin pe mucă. Nu-i vezi privirea, e năucă. Rămâne dar să încercăm cu vrajă și să-i descântăm. Ce, numai binișor, colea, să pot mai lesne descânta. Plecați și dați-mi pace. Nu vreau cu voi să am de-a face. Ajută, strânge apăsat să-l izbăvim de necurat, iar vraja, mamă, spune-o, iute, doar ea mai poate să ajute. Hai. Indoribus lapidus, indolbis et dilapidus, dichmofun mulieribus, tu rămâi un asinus. Și-ai voi, boala te va părăsi. Se pare că m-ați prins în plasă. Dar am să mă conving eu. Lasă unui bătrân bolnav și șchiop, iar pe deasupra și miop, câte nu-i se pun în spate. Fierul cât e cald se bate. Vezi, moșul a primit minciuna
Deci lingușiri, minciuni într-una să-i îndesăm pe mai înainte. Și iar s-o face om cu minte. Așa e, ați avut dreptate. Se îndoapă țapul pe înfundate cu iarba noastră din grădină. Iertați-mă, voi n-aveți vină. Nu mai văd bine, nu aud, sunt doar un biet bătrân zălud. Să-l iau pe țap drept grădinar. Deci, scumpă soacră, tu măcar mă crede sincer, iartă tot. Și am spus ca un netot de tine și de-a mea iubită soție vrednică, ci... Și-o rugăminte ceartarea, rămâi o taina voastră mea, secret să fie pentru oricare, cum ești a lui Hanzac surare. Ești a lui Hanzac surare. Așa e, Ulrich. Cearta rea rămâi o taina ta și a mea. Tu nu păzești niciodată dreapta măsură, Zax. Măsură? Poți reproșa ceva actorilor, jocurilor? Actorilor? Nu știu. Cine vorbește de jocul lor? Textul, Zax, textul. O blasfemie și un atentat la morală. Deci asta era. N-ai venit în numele tău, nici al bisericii, ci al bunei cuvințe. Ulrich, mă uimești. Fleacuri, bătrâne, fleacuri. Ai grijă, Zax, ai grijă. S-ar putea să plătești foarte scump aceste fleacuri. Farsele tale moralizatoare. Prostii, bătrâne, prostii. Nu, Hansi, adevăruri. Adevăruri triste, dar foarte... adevărate, nu? Nu? Exact, exact. Nu uita. A mai fost un timp când ai avut de plătit. Ți s-a confiscat tot ce scrisesești, iar Consiliul te-a repudiat, trebuind să treacă timp lung până să ierte și să te încunune cu laurii oficialității. Ulrich, deci totul e bine când se sfârșește cu bine. Ar trebui să-ți citesc decretul Consiliului. Da, ar trebui, dar vin o altă dată. Vrei să oprești spectacolul la jumătate de drum? Voi auziți ce spune? Cum să oprească spectacolul? Te auzi colo, dar cine se crede? Dar dai drumul, Hansac! Hai să cerem! Vezi, Ulrich, și dacă tot nu reprezinți astăzi biserica, urmărește spectacolul. O să-ți placă. E ceva în legătură tot cu decalogul. Dar cum se cheamă? Cum îi zice, Urăsc minciuna, eu dau fapte și tot ce spune adevărat. Urmează acum porunca 7 sau scurt, cocoșul cel furat. Cocoșul cel furat. La toți eu bună seara spun. Pe Herman Grampas caut, un vecin, gândeam a fi pacii. De azi noapte nu mai pot găsi nicicum cocoșul. Grampas are un obicei. Tot ce dispare de la vecin de undeva, la el în casă poți afla. Sosește, iată-l. Ce-ai pățit? Te văd cam acru, cătrănit. Ce ai? Cocoșul negru nu-i. Porni muierea în urma lui, de dimineață până acum zadarnic, însă nu e nu. Nu-i știi ce spui mie. N-am habar. De vrei, îți jur pe cruce chiar. Sau poate zici că l-am furat. O, nu! Dar am să-ți spun curat, chiar Marci, nevastă mea, susține că l-a văzut zburând la tine. Deci nu te rog așa de bun. Și dăm cocoșul, chiar acum. Cocoșul tău, dacă va fi la mine, după cum susțin, și cât o vacă ar valora, da, cât o vacă, ți-l voi da. Mă duc să întreb. Aștept. Du-te! Vorbind atâta de virtute, cu musca pe căciulă îl simți.
Altfel și-ar fi ieșit din minți într-o clipită. Cred că e bine. Nevastă mea, cu ce vești vine? Iubire, hai prea târziu. Ei ne-au mâncat cocoșul. O știu, nu am nici pic de îndoială. Prorocul nostru nu se înșală că e adevăr în spusa lui. Chiar penele cocoșului le-au aruncat acolo în spate printre gunoi amestecate. Vorbește-i! Femeie, asta am și făcut. El însă spune că-s gogoș, habar nu are de cocoș. Nu l-a văzut nici când se jură. Minte! Tot așa cum fără, pe vorba lui nu pun temei, ca el în lume să-mi crezi vrei? O treabă pe nevastă sa, dacă e acolo, mi-l vor da. Atunci, stăm jos și o mă aștepta. Șlecmeț, nevastă să-i mai rea. Prorocul spusul mi-a deschis. Cocoșul l-au mâncat precis. Să juri, să blestemie puțin. Mai bine, hai să scotocim ce-a mai rămas din el. Și apoi, cu penele, noi amândoi dăm mărturii să dovedească și vor pune să plătească. Ce vrei e mult, n-o facem lată. Pentru un cocoș la judecată? Dacă nu-ți place, treci deoparte. Îmi caut singură dreptate. Vrei o scatoalcă peste bot? Rămâi, ori te-ai zărghi de tot. Ce lume rea! De negândit! Nu poți avea nimic cinstit, îți cere înapoi mereu. La fel și vecinul meu, își vrea cocoș, supărat. Dar oare cine l-a chemat să dea o raită prin găini? Și cui să-i bagi prin asta vini? Iar drept pedeapsă pe înfipt l-am prins, tăiat și pus la fric. Dumnezeu, cocoșul n-a avut gust rău. Cum se îl dă? Dar ce văd oare? Nevasta îmi vine în graba mare. Veste proastă, vai! Vecinii a dus au polițai în casa noastră. El a spus că la judecător s-a dus nevasta lui Heinz Tö și a lui, părând judecătorului, pățania cocoșului. Mai bine îl lăsam să zboare. Adu-ți aminte, cine oare a vrut numai decât să-l taie, să-l rumenească în tigaie? Așa-i. Atunci, femeie, lasă gura! Știu eu cum merge procedura la judecăți. Să ai răbdare, năpasta nu e așa de mare cum pare a fi. Pentru mințit nu trebuie avocat tocmit. Mințim noi singuri. Spune-mi, nu știm nimic, nici eu, nici tu. Și dă iertare. Minunat! Mințind, onoarea ne-am păstrat. De ne prindea cu cocoșelul, în turn n-ar fi băgat mișelul. Și așa cum se obișnuiește, urechile îmi tăia firește. Dovezi nu au. Voi încerca la rândul meu cât voi putea. Devine marci să mă prefac. Dar mult nu cred că am să tac. În fond, pe viul Dumnezeu, ori daul ei, ori nuul meu, nu sunt asemenea de mare. Învin să nu te da, fii tare. Da. Eu plec. Vreau să aud prin lume despre cocoș ce se mai spune. Te duc. Am să te aștept. N-ai frică? Știu să mă apăr la adică. Marci mă urăște în mod cumplit de mult, de când m-aș fi iubit cu tăcea ei. Dar las pe mine să încerce, dar... Au! Iată-o vine! Aici, șlecmeț, viespe, fiere, o scot ești și nu muiere. De ce ai mâncat cocoșul meu? Casa am fost cu soțul meu și servitori. Mă crezi sau ba? Nu-ți pot răspunde altceva, iar de mâncat ascultă bine. Doar tărci de lapte cu afine am pus pe masă, auzi tu? Întreabă-mi slugile de nu. Nemernici, toți sunteți la fel, vă știu. Tu, slugile și el, un cuib de corpi casa ta.
Să stau acum a-ți înșira potlogării, câte știu eu? Nu vorbești de rău. Am dus-o greu, dar fără pată. Onoarea mi-a rămas curată și nu îngădui să mi-o fure. Cu cinstea lasă-o mai ușure, mă auzi? Dăm 6 bani și gata. Cocoșul își primește plata. Cine ți-a spus că tocmai eu aș mânca cocoșul tău? Locul! Pierd de fară. Acuze ai? Privește darul ce-am găsit și zic că nu-i. Ce? Nu-s penele cocoșului. Pe cine vreți să duceți voi? Era în curte pe gurnoi! Ce chin vă paște? Parcă acum v-ați cunoaște! Ascult-o, dragă, e nebună, că i-a mâncat o ținestrună, noapte noi cocoșuie. Întreabă-o tu, cu ce temei ne acuză ea? E adevărat? Susțin că noi ți l-am mâncat? Da, uite penele dovadă, printre gunoi la voi în ladă. Dacă tu, morțișoții, vorbind fără a te gândi, îți dau un sfat. Deci ia aminte să nu te învăț odată minte! Am să-i spui îndot judecătorului. Am să-ți clăpți asta! Cred și eu, atâta e de capul tău. Iată și pe Heinz Stășcă vine. O clipă, te rugăm, vecine, despre cocoș să sfătuim și toate să le rânduim. De el cu mine să vorbești și să scoți banii să plătești. Mai marci, să o lăsăm baltă. Pentru un cocoș nu facem lată. Ce te apucă, bărbate? De vii cu glas pe jumătate. Ori pentru tine nu contează avutul nostru? Încetează. M-am înțeles cu amândoi să punem cruce la război. Acum pricep de ce de mult și între voi ce e. Probabil că... Te legi de mine? Sunt mai cinstită decât tine sau poate vrei să spui că nu? Ce știi? Cu Ulrich, neci că tu nu te-ai ținut o vreme bună? Rușinare și minciună! Vrei să te sfârși? Bravo, fată! N-aș fi crezut-o niciodată. Dintre-astea mi ești. Nu crede zău! Îți jur pe viul Dumnezeu că... Să taci că te lovesc bădroșu! Da! Întâi mănânci cocoșul, mă spurci cu mie de sucalme și apoi să mă iei la palme! Prostii, la nervi spui totdeauna. Nu crezi nici tu, nici ea, nici una. Nu fi atât de mânioasă, te liniștești. Hai, mergi acasă. Din drumul meu eu nu mă înturn. Plătești cocoșul sau la turn. Era bătrân și slab și tare. Nici 3 bănuți n-avea valoare. Na! Apropie-te! Nu-mi scap vie! Deci vrei bătaie? Bine, fie! Ce văd? Cocoșul chiar acum vi-l împărțiți cu dinți în drum. Nu te băga acum, vecine. Bătaia le va prinde bine. Iar noi, de vrei să iasă strână, să bem o sticlă împreună. Altfel ar trebui, îți jur, privind la cei de prin prejur ce au asistat la sindrofie, rușine groaznic să le fie. Stimați amici, rugăm iertare, să nu vă fie supărare, că ne-am certat și că din gură ne-a mai scăpat o înjurătură. Mai bine hai la carnaval cu prietenii la un pahar și poate un Festnachtspiel văzând, uita vom de cocoș curând. Hei,
le spun două vorbe. Să vină Hansax! Care-i povestea, iubito? Nici tu nu mă recunoști? Ia uită-te! Ei, iubita mea, l-ai uitat pe Hanzi al tău? E destul să-mi pun o haină, o mască pe față, o perucă blondă sau o scurteică peticită ca să fiu Hans sau Pongrat sau Simplicius și gata, nu mă mai recunoști? Hansi, frumosule, tu ești. Hai, rămâi lângă mine. Lumea vrea să te vadă și ca actor și ca Meistersinger. Hei! Hei, tocmeală! Ce stai ca o cută în ploaie? Nu-l vezi pe Hansi al nostru? Adună trupa, să-i facem onorul care se cuvine! Tocmeală! Strumie, Hilde! Simpliciu și Isavetelor! Și negustorilor și pongraților! Unde sunteți? Haideți! Toată lumea pe scenă! A venit Hansi! Oh, fraților, fraților, iată-vă, cum să vă mulțumesc. Ce m-aș face fără voi, sufletelelor? Cum să vă arăt toată dragostea mea? Scrie, Hansi. Mereu Hansax, tot mereu. Pentru noi scrie Hansax. Și pentru noi, Hansax, pentru noi care venim să ne amuzăm la piesele tale și să învățăm din defectele noastre și a celor din jur. Și nu vă pare rău dacă uneori, furat de condei, vă dau în tărbacă prea tare? Și tu ești cel mai indicat pentru asta, Meistersinger Zax. Ulrich, călugăre, tu spui asta. Vorbele tale sună a temniță și a cunună de lauri. Pentru azi vom păstra doar cununa de lauri. Dar ieri s-au jucat piese de Hans Fels, iar mâine și poimine se vor juca de Rosenbluff sau de Negurusă. Lor, de ce nu le spui același lucru? Nu, Hansi, cu ei este o altă poveste. Ei au talent, Hansi. Ei au talent, iar tu ești un geniu, prietene Hansi. Îți mulțumesc, Ulrich călugăre, prietene de o viață. Cât despre voi, surorile și frații mei dragi, păi ce să vă spun eu? Voi cu metre veșnic puse pe spadă, voi soacre, voi cartofori și plândori și mironosițe, călugări, bețivi, școanari puturoși, voi toți, nu coborâți să arătați prin jocul vostru defectele celor pe care îi bagiocoriți în piesele voastre. Hai! Ne revedem cu toți în măștile lor Hansi! La revedere, Hansa! Să mergem! Anul la un nou carnaval! Ne revedem la carnavalul de noul an! Dar vouă, ție, Marto, ție, Hilde, Herman Scrumbie, tocmai tu, plătică. Vouă ce să vă spun? Nimic, Hansi. Noi te înțelegem oricum. Cât timp vei scrie jocuri de carnaval, vom fi mereu alături de tine. Pe orice scenă din Nürnberg. Pe orice scenă din țară. Pe orice scenă din lume. Oricând și oriunde. Cine va juca sau va asista la un spectacol Hansax va fi alături de tine. Și va fi fericit de norocul acesta. Și acum, între noi, Ulrich, hai, nu te ascunde. Știu că nu vei pleca înainte de căderea cortinei. Noi doi am gândit întotdeauna la fel, chiar dacă situația ta și costumul meu ne-a aruncat uneori în taberi dușmane. Nu cred că voi exista oricând și oriunde. Știi cât de panglicari sunt Marta și Herman. Poate... Dar astă seară, Ulrich, aici, știu că am renăscut pentru tine și pentru toți acești spectatori sosiți să-l vadă pe Zax și jocurile lui de carnaval. Acum însă jocul s-a sfârșit și lumina
se stinge. Dragi spectatori, rugăm iertare, să nu vă fie supărare, că ne-am certat și că din gură ne-a mai scăpat o înjurătură. La carnaval plecăm curând, uita vom relele râzând. Deci noapte bună, somn ușor. Hans Sachs vă spune tuturor. Hans Sachs vă spune tuturor. La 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 Ați ascultat Jocuri de carnaval de Hans Sachs, traducere de Hans Șușnic, dramatizare radiofonică de Arcadiu Marinescu Nour, muzica de George Marcu. Distribuția a fost următoarea: Hans Sachs, Mircea Albulescu, stăpânul Virgil Ogășanu, stăpâna Dana Dogaru, negustorul Mitică Popescu, nevasta negustorului Dorina Lazar, servitorul Petre Lupu, bucătăreasa Virginia Rogin, bătrânul Mihai Fotino, Lisabeta Virginia Mirea, soacra Tamara Buciuceanu, Pongraț Șerban Celea, Herman Victor Benjuc, Șlehmeț Mariana Mihuț, Marci Ruxandra Sireteanu. În alte roluri: Marian Hudac, Janin Stavarache, Eugen Cristea, Lucia Maier, Candid Stoica, Sorin Gheorghiu, Tudor Heica, Ion Hodârcă, Petre Dinuliu, George Grigore, Petronela Lazar, Daniela Ioniță, Violeta Berbiuc, Gheorghe Pufulete. La percuție, Lucian Maxim. La chitară, Petre Fărtățescu. Asistența tehnică, Coca Dumitrescu, Victoria Ionescu, Florica Dănescu și Viorica Liche.